Să vă arăt un nou episod cu Score Hero. Hai să intrăm. Astăzi e să începem de la levelul 41. Jucăm contra Villarreal. Uite, ne-am dat un gol. Ba nu, am dat un gol. Wow! Asta vorbeam în episodul trecut. Vorbeam că poți să-ți faci propriul caracter și na. Da? Uite, astăzi jucăm cu Alem Remia, cu echipa cu care am jucat. Am fost noi. Din gol. N-am șanse. Și pleci. Că nu am atitudine. Așa, s-a terminat 1-1. Uitați, fac și chestia asta, uite, asta va, nu eu. Am dat pe lângă. Eu am hack pe acest joc, v-am mai spus. Ce pui mi? Centrare în fața porții și offside. Băi, și unul. Că n-am atitudine, oh no. Boi. Hop, hop. Ați văzut ce greu jocul. Na. Jocul, dacă nu știi să-l joci, e foarte greu. 2-0. Uite cum face. Bă. Că n-am atitudine. Oh, no. Nu. Wow, ce preluare! Băi, am jucători buni? Deci 3-0. Joc contra Malaga. Voi ați văzut bar gol. Cine poate așa ceva? The shot in, class save there, and he shoots. I'm not sure the goalkeeper would have had that. Good effort. Good block there. Shoots. The keeper blocked that one. Good effort. Good effort. Shoots. Good effort there. Shoots. He must have seen it very late. Wonderful save. Good defending. Gets the shot in. Oh, he's hit the woodwork. Și acum dai gol, băi. Sau dai centrare în față.
Da, cel mai singur este să dai Terrific save. gol. He shoots. I think he almost started celebrating. So pulls the trigger. Good. Băi, ești nebun. Băi, încă de o cască. Headed out. Am și eu niște căști chinezerești. Headed out. Headed clear. Striker's ball. Into the danger area. Tries the header. Corner. And converting this will put them well ahead in the game. Headed clear. Can anyone get onto the end of this one? With the striker. Shoots. Good save. Headed out. Headed away. Headed away. Great chance here. Headed away. Am lag. His head. Good effort there. Tries the header. Oh, he's hit the Pam. boots. Great finish. Free kick in an awkward position. Băi, ești nebun. They have something planned. Keeper collects that. Quality defending there. Shoots. Oh, that was so close. Shoots. The keeper's done really well. Shoots. What a finish. Să scrii. Deci pe mine mă cheamă Sebi în general. Stai. Gata. He's been playing magnificently. They're not everywhere losing, but can they come back? They're going to have to take headed away. Short throw. It's with the striker. Can anyone get onto the end? Headed away. Dar ce are tableta? Looking for the strike. Headed away. Shoots. Headed away. Well played. Shoots. He got a good hand behind that. Shoots. Then out. Da. Cam atât a fost cu acest episod. O să pun cam mâine sau cred că azi pe la ora 8 alt episod. La revedere!